Proiectul de lege a fost adoptat la finele lunii februarie de deputați cu 155 de voturi pentru și 10 abțineri. Potrivit legii, activitatea de picnic este definită activitatea de recreere desfășurată pe domeniul public sau privat al statului de una sau mai multe persoane care presupune consumul de băuturi și sau alimente și, după caz, aprinderea sau nu a focului. Reprezentanții Gărzii Naționale de Mediu cu autoritățile administrației publice locale, precum și de personalul MEAI, vor avea dreptul să inspecteze zonele în care se desfășoară activitatea de picnic, să verifice datele cu caracter personal ale persoanelor care desfășoară activitatea de picnic, precum și să evacueze zona respectivă. Nu e rea, dar spațiile astea ar trebui mai aproape de oraș, altfel destul de dificil. Un loc destul de aproape e aici, la plajă, dar nu te lasă să intri cu mașina. Doar Gârboavele, acolo e foarte aglomerat, în rest, nu știu. Cunoște altul tu? Eu nu cunosc. Poate ajungem și noi într-o țară civilizată. N-am văzut, numai la noi se întâmplă așa ceva. În Germania se face, dar într-adevăr sunt locuri sunt special amenajate. Legea este foarte greșit adoptată din cauza că îngrădește niște oameni care n-au posibilități ducă unde sunt amenajate parcuri din astea pentru grătare, pentru asta. Sunt oameni mai bătrâni care pot să-și facă un grătar undeva mai curte una alta și e greșit, e normal. Sunt oameni care nu se pot deplasa. Păi asta am spus și eu. Și să organizeze numai în niște locuri amenajate, unde sunt posibilități de a se amenaja în fața blocului. Nu toate lângă toate blocurile se poate amenaja așa ceva. Este foarte bună. Este foarte bună pentru că dacă faci gratare acolo unde nu este permis, una lasă mizerii și a doua poluează și atmosfera. Pentru persoane care sunt mai în vârstă și nu au posibilitatea de a se deplasa cu acele grătare, cum considerați că ar fi ideea cea mai bună? Se poate, dacă vrea, să faci comandă și o aduce acasă. Prin această lege se dorește ca orașul să nu fie transformat în sat și în acest mod să devenim un oraș curat și european.